Astăzi, în acest episod, Vlăduț l-a trolat din nou pe Tatăl Strict la concurs de construit, dar de data aceasta în Lego. Nu vă mai spun prea multe, vă las să vedeți. Mamă, nu am văzut de Lego, unde am fel de la casă, 1-2, bă, ce-mi plăcea Lego când era mic, bă, nu ca tine, bă, stau să mă ajut toată viața pe calculator. Da, tată, sau tată, da, nu ca mine, da, tată, dar măcar eu știu să vorbesc, tată, nu ca tine să mă întâlnesc când vorbe, tată, nu știu ce... 1-2-3, uite-mă, pianul ăsta, ăsta mi-e pierdut de mă găsuțeamă. Bă, tată, nu te înțelege nici, tată, da, termină, doamne, aia de HD pe bune, tată, că nu te mai înțeleg pe bune, bă, tată, tată, nici tu, bă, învață-mă să vorbești, omule, că nu te înțelege nimeni, bă, tată, stai, tată, ce tu faci, tată? Mă joc cu Lego, pe mine îmi place Lego, uite, Lego, dă-te, Lego, bă, ce-mi place Lego, hai, ce-i doamne, tată, vă ziceam... Concurs de construit, orice temă la alegere Lego. Tatăl Strict și Vlăduț, cel micuț, cel micuț și tatăl șmecher. Da, tată, hai, tată, că ai stricat tot. Hai, mă, tată, știi ceva, vino aici, repede, că deja nu mai stau, tată, ai făcut toată violentă, nici nu... Ce te-a mai nervos, tată? Ia căscuța asta, tată, vorbim prin intermediul ei atât. Acum, ia căscu... Asta e farfrie, bă! Ia căscu... Asta e farfrie, uite, e farfrie! Nu, tată, are un microfon acolo și poți să vorbești. Ai, are un microfon, e o căscuță, are microfon și poți să bagi și nu rechești pe sub... Hai să facem, hai să facem, Vlăduț! Doamne, cât de prost e tachii meu! Ok, fiți atenți! Astăzi, ca de obicei, o să-l trolăm pe tatăl meu. Avem aici, luăm poțiunea aceasta de invizibilitate de 45 de secunde ca să ne facem treaba să fie mult mai grea pentru noi și să fie mult mai interesant. Că dacă nu luăm o invizibilitate, o poțiune de 8 minute, hai să fim serioși. Era cam nașpa. Așa, acum suntem și noi în dificultate pentru că tatăl meu Strict, după ce îmi dau eu poțiunea aceasta, în 45 de secunde el poate să mă vadă și eu dacă petrec prea mult timp acolo la el, o să mă vadă. Acum eu o să-l controlez practic. O să-l trolez practic. Ca de fiecare dată. Știți cum am făcut data trecută? Numai că acum facem direct în lumea Lego. El vedem că a început să facă aici ceva. Nu știu ce, doamne, iartă-mă, vrea el să facă. Trebuie să iau asta repede. Mangrove Log. 1, 2, 3, 4, 5. Deci a pus 5 de astea. Și aici pune de asta și asta. Puțin că trebuie să nu mă vadă, mamă. Cred că o să dispară asta în câteva secunde. Mai sunt 17 secunde. Ok, bine. Deci a făcut 5 de astea. Sau una. Nu, deci 1, 2, 3, 4. Că 4 a pus în sus. Mamă, ce vrei să facă? Nu înțeleg, sincer. Hai că punem și noi la fel. Mă gândesc. 1, 2, 3, 4. Mă gândesc că o să fac 1, 2, 3, 4. Deci 1, 2, 3, 4. Bun. Ce mă gândesc că, bă, nu știu, scrieți-mi voi acolo în comentarii ce credeți că tatăl meu Strict vrea să facă astăzi. Ce credeți că vrea el să construiască? Și să vedem dacă a ghicit cineva dintre voi. Acum hai să vedem. Deci ne dăm din nou poțiunea asta de invizibilitate. Ok, deci a început să facă pe aici. De câte d-astea a făcut? Face aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci 8 d-astea. Pune aici în jumătate spargi. Deci 8 d-astea avem. Băi, interesant, oarecum, dar mie puțin așa, bă, fraților, că nu înțeleg ce tot vrea el să fac aici și mie că iar o să stau foarte mult. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și aici ducem înapoi la fel, ceva de genul așa. Mi-e frică că iar o să petrecem foarte, foarte mult pe treburile astea ce le vrea taică-mi practic să le facă, dar și ceva, hai că mai bine mai stăm câteva secunde, o să mai vorbim cu el, hai că începem să vorbim cu el și după aceea o să vedem cum o să fie totul și da, să... Na, să ne apucăm de treabă. Da, bă, ce? Ce, tată? Ai zis că vrei să vorbești cu mine? Nu, n-am zis nimic. Stai! A, sau, aveam căscuța activată? Da, bă, prostule! Păi, seama, am vrut să o activez cum ar veni, dar aveam puțin la depărtare acum, la final, că voiam să încep să vorbesc cu tine, dar stai puțin, tată, că mă doare spatele rău, stai puțin, că trebuie să iau aici, trebuie să gândești ce vreau să fac, stai puțin. Bun, tată, gata, fii atent, eu am început aici să construiesc ceva, cred că fac o casă sau habar n-am ce fac aici, mă mai gândesc că încă am făcut ceva așa micuț, n-am făcut ceva concret, tu ce ai făcut acolo, că nu știu ce să spun eu. Păi fac și o casă. A, faci o casă. Păi amândoi, o căsuță mică. Și tu faci o căsuță și eu fac o căsuță. Ba nu, tu nu faci o căsuță, eu fac o căsuță. Yay! Ok, tată, n-am înțeles nimic. Lise, în fine, nu mai contează asta. Bă, tată, o să încep eu aici. Eu vreau să fac aici ceva tare. Sper totul să... Da, tată, am început aici să fac. Sper totul să reușesc. Nu pasă. Da, tată, lasă-mă, doamne, iartă-mă în pace să construiesc aici, dacă eu vreau să vorbesc, tată, mai bine okay, nu mai vorbesc cu tine nimic și gata. Tată, ok, lasă-mă în pace, eu încep aici să construiesc, fac asta aici, acum o să fie, tată, nu-ți pasă ție. Nu pasă. Bine, nu mă interesează, tată, ce nu-ți pasă ție, vezi că strici acolo căscuța, vă rog să știi cum trebuie, tată, nu mai pune pământ, ce, doamne, iartă, de fapt, pune pământ, că nu mai am nevoie, tată. Nu pasă. Gata, lasă-mă în pace, tată, mamă, bă, deci mă enervează, okay, rău, nu pasă. Mă enervează rău de tot omul ăsta, bă, fraților, doamne, cât de enervant e, doamne, deci, ok,
hai să o facem aici. Deci primul partea asta ceva de genul fix așa 1 2 3 4. Asta am dus din greșeală puțin mai. Dar de fapt cred că hai mă că o ducem puțin mai în sus, că ci Doamne iartă-mă, era prea mic. Trebuie să o ducem aici puțin mai în sus în partea asta, trebuie să-l punem pe ăsta. Aici, bă, dar mă doare spatele rotul la constritul ăsta. Nu, a fost o idee puțin cam prostească, sincer, să mă gândesc acum, dacă stau să mă gândesc, chiar a fost o idee prostească, mă doare puțin spatele, dar abia aștept să termin. Sincer, mă, deci mă doare spatele rotul tot. Nu mai suport să mai construiesc. Cred că nu o să mai construiesc o perioadă lungă. Cred că nu o să mai construiesc o perioadă multă timp. Bă, tată, tu ai rămas. Tată, tu ai rămas setat cu asta, chiar nici nu mai vorbesc, tată. Ce, Doamne, iartă, o spui așa în continuu. Nu-mi pasă. Păi e prost rău de tot omul ăsta, în fine. Deci trebuie să construiesc aici, nu știu. Nu știu dacă o să mai facem noi concursul ăsta de construit. Scrieți-mi voi acolo, nu știu, de rămâne decizia voastră dacă mai facem concursul ăsta de construit. Că deja mă doare spatele și nu mai pot să mai stau la concursul de construit. E prea obositor. Dacă vreți să nu mai trolez, scrieți-mi acolo. Că nu știu, în fine, hai că revenim cu ce am mai făcut și el. Bun, am terminat partea din față. Iar acum trebuie să facem și partea aia din lateral. Să vedem ce mai face el. Trebuie să-mi dau acum repede poțiunea. Și mă duc acum repede la el. Deci avem poțiunea dată, bun. Mamă, iar s-a apucat să facă cu model cu din astea, mamă. Știi ceva? Nu cred că o să stau să fac modele, o să le fac după capul meu. Chiar o să stau să fac după capul meu, pentru că până la urmă nici nu vreau să fie 100% exact, pentru că o să-și dea el seama. Dacă fac 100% exact, o să-și dea seama, o să fie cam aiure. Așa că mai bine încerc eu aici să fac eu modelul meu. El vrea să facă ceva, fac și eu modelul meu și fiecare cum ar veni cu modelul lui. Eu încerc să fac asta aici, hai că pune, uitați-vă așa. Bă, eu zic că arată, e interesant și modelul ăsta. Până la urmă să nu-și dea seama 100%, că dacă își dea seama 100%, eu al tata nu pot să-l mai trolesc, o să-și dea el seama, bă, chiar real, 100%, adică din toate punctele de vedere o să zică că gata, că e troll pe bune. De-aia nu vreau să mă mai complic cu trollurile și cu toate treburile astea. Dacă e vorba de ceva, îl fac eu cum îl fac. Aici știi ceva, hai că las fix așa zona asta cum e aici, chiar dacă nu e așa, chiar dacă nu e așa. De fapt, hai că punem așa, ce să și facem. De fapt, hai că nu punem aici astea, facem așa frumos să fie totul bine. Hai că le dăm pe astea, că așa arată interesant, dacă stau să mă gândesc, chiar arată mai interesant așa. Deci, bun, așa, ducem ăsta aici tot așa. De fapt, cred că mai... Tată, iar ai rămas setat cu vocile alea. Dacă vrei să vorbești cu mine, tată, vorbește! Dacă tot ai așa chef de vorbă, nu mai spune nu-mi pasă în continuu, că spui de 7 ore, m-am săturat. Vrei să-mi intre reflex, să fiu eu noaptea când dorm, tată, să aud în continuu, nu? Vlăduți. Da, nu-ți pasă, am înțeles, tată, hai că nu ești amuzant. Bă, tată, dai probleme cu capul, mă, omule, crezi că... De ce crezi că nu... Bă, oare de ce nu mai e mai mai cu tine? Dacă și vai de capul tău, tată, Doamne, iartă-mă, că nici nu mai vrea... Nici nu mai vrea să mai discut de asta, 100% nu-ți pasă, nu... 100% tată, vrei să spui, da? Nu-ți pasă, ok, dar dacă ție nu-ți pasă, tata, am înțeles de ce maică mea te-a părăsit și tu plângi acum după maică mea, nu? Că nu-ți pasă, de-aia plângi după maică mea, că nu-ți pasă, nu, tata, nu-ți pasă, a? Nu-ți pasă. Nu-ți pasă, a? Așa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Așa că taci, Doamne, iartă-mă, că deja e super enervat, mă, omule. Ai probleme cu capul. Du-te, Doamne, iartă-mă, de aici, tată, că deja... Tată, chiar... nu mai... Știi ceva, tată? Știi ceva, tată? Nici nu mai vreau să mai... Nu mai vreau, bă, dar chiar nu mai vreau să te mai cunosc niciodată, tată. Nu mai vreau să mai port dialog cu tine deloc, că deja ești super, super enervat, mă, omule. Dar nu te înțeleg, mă, tată. Ce ai de ești așa, mă, omule? Nu, dar ce ai pe bune? Nu, la mulțumesc frumos. Ce ai de ești așa, tată? Ai... Ce am tine, bune? Vă duci, fiul lui Maricel. Da, fiul lui Maricel. Da, nici măcar nu te-auzi cu căscuța aia, că nu știi să o folosești, tată. Ești vai de capul tău. Hai, lasă-mă în pace. Bun, hai să ne dăm din nou poțiunea aceasta și să vedem ce mai face el. Ce s-a mai apucat el să facă? Ok, deci vedem că face aici partea asta de deasupra. Hai că trebuie să punem asta cu ochi planks, tot ăsta. Oh, deci cum a făcut aici? Mama, a făcut și mine și toate alea. Bă, nici nu mai știu dacă trebuie să mai copiez acum, bă, fraților. Am zis că nu mai copiez. Da, nu uitați că cum le face alea, chiar trebuie să copiez la asta, hai că pun în partea asta. Deci n-am copiat acolo, încerc să copiez interiorul și toate astea, încerc oarecum, dar e foarte greu cu copiatul ăsta, mă, fraților, adică mie îmi dau foarte, o sarcină, sarcina mea e gen... Mai bine nu l-aș mai copia, dar fac asta pentru voi și ca să-l enervez pe taică-mea până la urmă, că uitați-vă cum mă enervează el mereu ca de obicei. Și de asta încerc eu să fac aici, vreau să încerc să fac să fie totul bine, să vă distrați și voi. Eu, na, stau aici să fac, e cam nașpa pentru mine oarecum, dar merită, mă, într-un final chiar merită tot procesul ăsta, chiar merită, chiar dacă eu stau aici o groază să mă chinui aici să construiesc exact ca el, să încep să fac toate astea, că mai vorbesc cu el în timp așa, că chiar nu știu ce face. Tată, mă auzi? Ce ai tu așa de gând să faci pe acolo, tată? Gen, ai zis că faci o casă, corect, nu? Da, și nu-mi
pasă. Bine, tata, hai termină cu asta. Nu, gata, că nu mai ești amuzant, tata. Vorbe, nu, po, bun, la mulțumesc și tata. Nu mai ești amuzant și ok, puiul tati, ok, puiul tati. Și enervez pe toată lumea. Dacă ar fi oameni aici în jur, nu cred că ar mai fi nimeni să uite la starea noastră cum construim aici, să ne zică cineva să facă galerie, ca pe stadion la meci de fotbal, cred că ar pleca oamenii dacă ar fi să fie așa. Hai, gata, tata. Spune, ce tot faci tu acolo? Ce ai de gând să faci și cum te descurci cu casa aia pe acolo? Faci ok? Cum faci? Ce faci tu acolo? Perfectă. Ai, perfectă, tată. Și așa, bă, tată, fii atent. Eu aveam de gând să-i fac un șemineu la casa mea, un horn din acela, știi cum ar veni? Bine, nu vreau să... Da, fă acolo, băi șemineu, clas că vezi tu. Bine, tată, văd eu, în fine, mă, ce o zice, mă, sta, în fine, ok. Deci am văzut că a făcut el, a făcut așa, bam, bam, bam. Eu îl fac să-l termin aici și să văd... Tată, mă auzi? Tată? Nu te auzi. Doamne, tată, zi ceva, zi, gen, ce tot faci acolo? Ce ai de gând să faci? Nu știu, gen, ce mai... Bă, spune-mă, omule, ceva și tu, tată, că mă enervezi! Tu nu faci nimic, chiar așa, îți bagi joc în continuu! Ceva util nu poți să faci și tu! Bă! Hai, vorbește, tată, că... Nu, tată, mă enervezi, bă, termin... Doamne, tată, mă enervezi rău, dar tot termină cu asta, vorbește... Clar, tată, nu mai fi nesimțit, nu-ți mai bate joc, hai odată, ce tot faci acolo? Ok, bine, vreau să zic că eu fac o casă. Ce faci, tată? Nu te aud, omule, bă, dar ai probleme cu... O casă! O casă! O casă faci, bine, fă o casă acolo, tată, dar ce casă faci, mă, omule, vorbește cu mine, hai să mai interacționăm. Hai să mai interacționăm, tată, dacă nu interacționezi, ce tot faci, ce cu ce, ce, doamne, iartă-mă, gândești, mă, tată, dar chiar, da, chiar așa, tată, bă, dar chiar, poți, trebuie să fii așa enervant, tată, adică, pe bune. Taci? Tată, dar pe bune, omule, înțelegi odată, hai să vorbim, puiule. Da, hai, vorbește tu, ia spune mie ceva, spune, hai. Ia zi, bă, de ce ești repetent? Doamne, tată, bă, dar pui niște întrebări, ci că de ce ești repetent? Cine e repetent în primul rând, mă, tată? Mă, dar ți-am zis, hai, mă, să vorbim ceva ca lumea, omule, nu-ți mai poate ieși. Hai, zi, cum te cheamă? Mă cheamă... Vin Diesel mă cheamă pe mine, așa mă cheamă tată pe mine. Da. Da, tată, Brown mă cheamă pe mine. Chris Brown, așa mă cheamă. Eu sunt Da Vinci. Davidu, da, Da Vinci, ai dreptate. Da Vinci sunt eu. Vreau să zic că sunt unul Daviduț. Da, de fapt, hai. Bă, tată, știi ceva? Hai, i-am închis căscuța asta. Eu nu mai vreau să mai vorbesc cu el. El dacă vrea să vorbească, vorbește acolo în continuare. Deja mă enervează. Bă, e sub orice critică, mă. Bă, fraților, e mult mai greu pentru mine. Acum mi-am dat seama, bă, frate. Bă, e infernal pentru mine. Adică chiar nu mai pot cu el. Chiar este super infernal cu mine. E super enervant omul acesta. Și nu știu ce să mai fac, bă, că, bă, chiar, bă, nu mai suport în... Nu, bă, deci chiar nu-l mai suport pe omul ăsta. Bă, dar deloc, gen. Chiar nu mai suport și o mare mângă pentru mine. Nu știu ce fac eu toate treburile astea, dar... Na. Eu, bă, ce mă suporta? Am uitat să închid asta, tată? Da, și fii antină, fii numai, ce-l închida? Mă, tată, dar termină cu asta, dar zic în continuu, am ajuns să vorbesc singur acum, tată! Să vorbesc singur că mă enervez! Hai, omule, tată, tată, vorbești, doamne, iartă-mă, tată, am lăsat căscuța, am lăsat-o, da, eu am lăsat-o deschisă ca să mă auzi cum mă plâng de tine, că ești un nesimțit, tată, nu poți să te compori și tu ca atare, omule! Ok, te iubesc, pa! Doamne, ce... Deci e mai copil dacă mine. În fine, hai să facem aici. Facem, practic, podeaua aceasta. Este o podea foarte, foarte tare. Terminăm aici foarte frumos totul. Și după aceea, cred că o să mai facem... să văd ce mine în partea, cred că-l fac. Bun, deci terminăm noi treaba aceasta aici. Și după aceea trebuie să fac și mine în partea dreaptă. Cred că o să-l fac fix aici. Bă, deja mă enervează super, super rău. Nici nu mai... Chiar nu mai am absolut niciun chef, bă, fraților. Deci mă enervează... La culme, deci chiar... Și ceva, hai că revenim după ce am terminat podeaua, că trebuie să mă liniștesc cu taică-i meu. Chiar, bă, da, chiar nu e de glumit cu el, adică dacă glumești, dacă vrei să faci tu o glumă cu el, păi, dar e prost. Și el crede că se credea mult la înțelege că face glume, că nu știu ce, da, nu... Și chiar nu mai zic nimic. Bun, am mai fost de câteva ori la el. În primul rând, am terminat partea asta și partea asta. Nu știu dacă exact fix așa era, dar nu vreau să facem 100% exact la fel. Dar am impresia că el avea aici ceva de genul așa și hai să facem și noi. Dar nu cu ăsta, trebuie să facem cu ăsta, cu bloculețul acesta de spros, fix așa, bam, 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 bam. Cred că așa ceva de genul îl avea el. Așa o să lăsăm. Iar în partea asta m-am mai dus acum, mai devreme, și am văzut că a făcut un fel de masă de 3 scaune și aici a pus
masa, dar stai puțin, deci trebuie să duc, hai că punem masa fix aici, așa, aici punem scaun, aici punem scaun, perfect, și aici a pus niște butoane, nu știu ce, doamne, iartă, m-a vrut el să facă, cred că așa a pus, parcă, și da, cam atât făcuse, și acum am văzut că s-a apucat el să facă un horn, hai să ne punem ăsta de invizibilitate și să vedem ce tot face el cu hornul acesta, deci, vedem că a mai pus un foc aici și el a pus focul albastru, dar eu rămân cu focul celălalt, nu rămân cu focul albastru, ca să nu bată strastul la ochi, deci ăsta este hornul pe care... A, dar uitați-vă că a schimbat acoperișul, bă, știți ceva, o să-l las așa, o să-l las așa, a schimbat el acoperișul, din păcate, da, nu, n-am ce să mai fac acum dacă l-a schimbat el, eu n-am știut, pa, e până la urmă, da, ok, deci ducem ăsta așa, lăsăm acoperișul normal, bă, e bine că oarecum până la urmă el nu-și dă seama că noi l-am trollat, pentru că dacă i-a schimbat acoperișul, a făcut toate drăciile astea, e altceva, știți ce zic, hai că eu nu mai pun aici, că eu văd că am reușit să fac oarecum mai șmecher decât el, nu știu ce s-a complicat el acolo să mai pună în partea aia, dar mă rog, hai că facem asta așa, bam, punem și în partea asta, punem și în partea asta fix așa, punem și în partea asta așa și așa vreau să-l lăsăm, acesta este hornul, ăsta este tot ceea ce am făcut, gata, eu zic că am terminat, nu cred că mai face el nimic, acum, hai să ne ducem să vorbim cu el, de fapt nu ne ducem la el, vorbim prin căscuță, că altceva n-avem ce face. Băi, fiul lui Maricel, ce faci, mă auzi? Ce, mă? Ai venit la... Gata, ai terminat? Tata, nu, hai că ai văzut, hai, vină, tata, aici. Vină că ai văzut. Fiu, bă, ce cu casa asta, bă, ce asta, mă, uite, bă, ce... Uită-te din jur împrejur, tată. Alo, ce faci? Uită-te din jur împrejur cum am făcut, tata. Hai, uită-te, uite-te pe aici, uite, frumos, bam, am făcut și un horn aici. Ți-am zis că fac un campfire din ăsta, un șemineu de ăsta șmecher și asta este casa, tată. Atât am făcut. Ce faci, bă? Ce? Nu mai copii și nici n-ai făcut cum trebuie, mă, ce aici, unde e, aia, ce s-a așa, bă, ia stai puțin, tată, cum adică, ia, vină puțin afară, deci, tu ai zis că faci casă, ok, am zis că fac și o casă, ca zici tu, că, de fapt, parcă eu să simt că fac casă, nu, eu am zis primul, cred că fac o casă, nu știu exact ceva, dar cred că fac o casă, eu am zis primul, și după am zis că fac și un șemineu, deci, nici că te-am copiat, adică ce, ai făcut și tu horn, vrei să înțeleg, și te-ai mai tăiat după mine, nu? Eu niciodată n-am zis că nu fac. Păi da, exact, ai zis că fac șemineu. Nu, adică n-ai zis nimic, gen, eu am zis că fac șemineu păi și... Păi da, zis, ce n-am zis, că Păi da, n-ai zis și te-ai luat pe mine. Exact, ai dreptate. Nu, dacă... Nici nu te-au uitat. Eu, tu crezi că fac șemineu, eu nu vreau ce-am făcut și fentil, pentru că mi-ai copiat, eu stau nota 5. Cine te-a copiat, mă, tată? Cu ce te-am copiat eu? Mai vă puțin să-ți arăt! Vino seara și interiorul, tată! Vino seara și interiorul, tată! Ce interior? Bă, interiorul e tot ca la mine făcut. Așa am și un televizor, așa am și uite. Uite, așa am și cu toți și cu ăsta. Bă, tată, stai puțin. Deci vrei să spui tu că interiorul avem la fel. Bă, tată, în exterior, cum să te copiezi eu? Adică, dar stai, e ciudat. Cum adică avem interiorul la fel, mă, tată? Pentru ce, mă, tată, m-ai copiat? Tată, dar nici măcar... Adică... Bă, dar nu e asemănătoare casa, tată. Adică e asemănătoare, de fapt, dar nu e aceeași. Și mi-a făcut... Uite, tu... Tu nu vezi că e altă culoare... Tu nu vezi că e altă culoare la casă, tată? Și... Bă! Uite, aici am fost și eu cu ăsta așa și știu mai copiat. De ce pare ca la mine? La tine pare ca la mine. Nu, la tine pare ca la mine. Nu, la tine pare ca la mine. Nu, tu m-ai copiat. Tu m-ai copiat. Nu, tată, eu ți-am zis... Nu, stai puțin, tată, nu, stai puțin, vreau să zic ceva. Ai răbdare, stai puțin, tată. Eu? Stai, tată. Eu am zis că fac șemineu și am zis că fac casă primul. Tu m-ai copiat. Asta înseamnă. Dacă eu zic că nu fac, nu înseamnă că l-am făcut primul. Tu crezi că faci șemineu? Păi da, și eu, dacă eu am zis că... Dacă eu am zis că fac asta, dacă eu ți-am zis, crezi că ziceam dacă te copiam eu pe tine, crezi că ziceam și cum te copiam eu pe tine? Dacă avem dita mai zidul, tu gândești? Ei, nu, bă, fie am televizor, gata, vlus, pentru asta, eu ți-am zis, dacă mă copiez, o să vezi. Ce să văd? Așa că îmi pare rău, vlădus, așa că... Ce? Ce? Doamne, cât de prost e taică-mi, bă, pisa zins. Oarecum, nu știu, nu știu, scrieți-mi veche, nu știu ce să cred, dar, în fine, ce să mai... Tată, nu... Da, las. Bă, tată, nu mai da! Doamne, uitați-vă la aia, adică, bine, eu meritam soarta, până la urmă, dar prostul, dar ce... Bă, dar chiar nu... Nu s-a spart nimic, a? Gândește mult, hai, gata, scrieți-mi dacă mai vrei să mai faci prank-urile astea de genul, farsele astea la construi, că deja mă doare spatele și mă doare și capul, că, mamă, deci am avut niște nervi din cauza lui astăzi.
Vlăduț, Vlăduț! Ce vrei, tata? Hai că mi-ai stricat, da, știu. Unde ești, tată? Tată, unde ești, tată? Vlăduț, Vlăduț, fii antenă! Vreau să-i ceva la Vlăduț, fii antenă! Ce vrei să... ceva! Bine, hai, pa! Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentariu cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.